A doua cuvântare lui Țofar, capitolul 20. Țofar din Naama a luat cuvântul și a zis: Gândurile mele mă silesc să răspund și frământarea mea nu-mi dă pace. Am auzit mustrări care mă umplu de rușine și din adâncul minții mele Duhul mă face să răspund. Nu știi tu că de mult de tot, de când a fost așezat omul pe pământ, biruința celor răi a fost scurtă și bucuria nelegiuitului numai de o clipă? Nu știi tu? Chiar dacă s-ar înălța până la ceruri și capul i-ar ajunge până la nori, va pieri pentru totdeauna ca murdăria lui. Și cei ce-l vedeau vor zice: Unde este? Va zbura ca un vis și nu-l vor mai găsi. Va pieri ca o vedenie de noapte. Ochiul care îl privea nu-l va mai privi. Locul în care locuia nu-l va mai zări. Peste fiii lui vor năvăli cei săraci și mâinile lui vor da înapoi ce a răpit cu sila. Oasele lui, pline de vlaga tinereții, își vor avea culcușul cu el în țărână. Dulce era răul în gura lui, îl ascundea sub limbă. Îl mesteca într-una și nu lăsa, îl ținea în cerul gurii. Dar hrana lui se va preface în măruntaiele lui, va ajunge în trupul lui o otravă de aspidă. Bogățiile înghițite le va vărsa. Iahve le va scoate din pântecele lui. O travă de aspidă a subt și de aceea limba năpârcii îl va ucide. Nu-și va mai plimba privirile peste pâraiele și râurile de miere și de lapte. Va da înapoi ce a câștigat și nu va mai trage folos din câștig. Va da înapoi tot ce a luat și nu se va mai bucura de el, căci a asuprit pe săraci și i-a lăsat să piară, a dărâmat case și nu le-a zidit la loc. Lăcomia lui n-a cunoscut margini, dar nu va scăpa ce are mai scump. Nimic nu scapă de lăcomia lui, dar bunăstarea lui nu va ține. În mijlocul belșugului va fi în nevoie. Mâna tuturor ticăloșilor se va ridica asupra lui. Și iată, ca să-i umple pântecele, Iahve va trimite peste el focul mâniei lui și îl va sătura cu o ploaie de săgeți. Dacă va scăpa de armele de fier, îl va străpunge arcul de aramă. Își va smulge din trup săgeata care scânteie la ieșirea din fierea lui și îl apucă spaimele morții. Toate nenorocirile sunt păstrate pentru comorile lui. Va fi mistuit de un foc pe care nu-l va aprinde omul și ce va mai rămâne în cortul lui va fi ars de foc. Cerurile îi vor dezveli fără de legea și pământul se va ridica împotriva lui. Veniturile casei lui se vor pierde, vor pieri în ziua mâniei lui Iahve. Aceasta este soarta pe care o păstrează Iahve celui rău. Aceasta este moștenirea pe care i-o hotărăște Iahve. Capitolul 21. Răspunsul lui Iov. Iov a luat cuvântul și a zis: Ascultați cuvintele mele, dați-mi măcar această mângâiere, lăsați-mă să vorbesc, vă rog. Și după ce voi vorbi, veți putea să vă bateți joc. Oare împotriva unui om se îndreaptă plângerea mea? Și pentru ce n-aș fi nerăbdător? Priviți-mă, mirați-vă și puneți mâna la gură. Când mă gândesc, mă înspăimânt și un tremur îmi apucă tot trupul. Pentru ce trăiesc cei răi? Pentru ce îi vezi îmbătrânind și sporind în putere? Sămânța lor se întărește cu ei și în fața lor, odraslele lor propășesc sub ochii lor. În casele lor domnește pacea fără umbră de frică. Nuiaua lui Iahve nu vine să-i lovească. Taurii lor sunt plini de vlagă și prăsitori. Juncanele lor zămislesc și nu le apădă. Își lasă copiii să se împrăștie ca niște oi și copiii se zbenguie în jurul lor. Cântă cu sunet de tobă și de harpă, se desfată cu sunete de caval. Își petrec zilele în fericire
și se coboară într-o clipă în locuința morților. Și totuși ziceau lui Iahve, pleacă de la noi, nu voim să cunoaștem căile tale. Ce este cel atotputernic ca să-l slujim? Ce vom câștiga dacă îi vom înălța rugăciuni? Ce? Nu sunt ei în stăpânirea fericirii? Departe de mine sfatul celor răi. Dar de multe ori se întâmplă să li se stingă candela, să vină sărăcia peste ei, să le dea și lor Iahve partea lor de dureri în mânia lui. Să fie ca paiul luat de vânt, ca pleava luată de vârtej. Veți zice că pentru fiii săi păstrează Iahve pedeapsa, dar pe el, pe nelegiuit, ar trebui să-l pedepsească Iahve ca să simtă. El ar trebui să-și vadă nimicirea, el ar trebui să bea mânia celui atotputernic. Căci ce-i pasă lui, ce va fi de casa lui după el, când numărul lunilor i s-a împlinit? Oare pe Iahve îl vom învăța minte, pe el care cârmuiește duhurile cerești? Unul moare în mijlocul propășirii, păcii și fericirii, cu coapsele încărcate de grăsime și măduva oaselor plină de suc. Altul moare cu amărăciunea în suflet, fără să se fi bucurat de vreo fericire, și amândoi adorm în țărână, amândoi sunt mâncați de viermi. Știu eu bine care sunt gândurile voastre, ce judecăți nedrepte rostiți asupra mea. Voi ziceți, unde este casa apăsătorului? Unde este cortul în care locuiau nelegiuiții? Dar ce? N-ați întrebat pe călători și nu știți ce istorisesc ei? Cum în ziua nenorocirii cel rău este cruțat și în ziua mâniei el scapă. Cine îl mustră în față pentru purtarea lui? Cine îi răsplătește tot ce a făcut? Este dus la groapă și îi se pune o strajă la mormânt. Bulgării din vale îi sunt mai ușori, căci toți oamenii merg după el și o mulțime îi merge înainte. Pentru ce dar îmi dați mângâieri de șarte? Ce mai rămâne din răspunsurile voastre decât viclenie?